Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul meu. Avem o prezentare a lacului Big Carp Lake astăzi. Pentru că este un lac situat în Ungaria, l-am rugat pe Rolly să ne facă o traducere, care este un vorbitor de limba maghiară, să ne facă o traducere. Vorbim aici cu un reprezentant al lacului care a fost binevoit să vină să ne povestească câteva lucruri despre lac și cum e pescuitul aici, care e ideea la pescuit. Rolly, o să te rog să traduci în maghiară ceea ce am spus eu, să se înțeleagă și pentru cei care sunt vorbitori de limbă maghiară despre ce este acest videoclip. Oké. Szóval szeretnék csinálni egy podcastot a tóról, Big Carp Lake-ről, hogy tudják a többi horgászok is, akik akarnak jönni és nem ismerik a tavat, hogy és mint kell hozzáálljanak a tóhoz, és kezdjük el. Să începem. Okay. Cum a fost înființat lacul, care e povestea din spatele lui, puțin istoric despre lac, dacă știe să ne spună ceva. A történelem a tónak, hogy jött össze, vagy hogy csinálták, vagy Ce vechime are? milyen régi a tó. Fú, hát a korát azt nem tudom pontosan meghatározni, de 2017 volt a nyitási év, akkor kezdődött el rajta a horgásztatás. Așa folosim. În 2007 a fost deschis lacul, nu știe exact când a fost creat sau când s-a creat acest lac, probabil că nem amikor az autópályákat csinálták, akkor Valószínűleg igen, akkor kotorták az alját. când s-au făcut, probabil când s-au făcut autostrăzile în zona respectivă, aici în zona Atunci a fost Budapest, săpat, da, atunci da. a fost săpat și atunci s-a creat lacul acesta. Pescuitul de când cred că în 2017, dacă nu mă înșel. A spus că din 2017 a început pescuitul. Ok. Acum, un alt lucru care interesează pe orice pescar, din punctul meu de vedere, e suprafața, câte locuri de pescuit sunt, care e configurația lor, cum e gândit blocul de pescuit, ce facilități oferă lacul în afară de pești. Despre pești o ajungem și despre pescuit să vorbim mai încolo puțin ca să fie interesant. Egy picit a tóról, hogy mit ajánl, hány állás van, milyen nagy a tó. A tó területe az 10 hektár, 10 hely van, minden állásnak van 1 hektárja. 10 hectare are lacul cu 10 locuri, fiecare loc are aproximativ 1 hectar. 10 állásból 6 álláson van faház, ami teljes összkomfortot biztosít, így családdal is tudnak érkezni a horgászok. Ok. Balta are 6 din cele 10 locuri, 6 sunt cu căsuță, care oferă toate facilitățile chiar și pentru pescari care doresc să vină cu familia la pescuit. 4 helyet meghagytunk a nomád horgászoknak, a sátrazóknak. 4 locuri au rămas pentru pescarii care preferă adică statul la cort și un pescuit mai nomad sau eu știu cum să... Da, să înțelegi, ca cine vrea la cort, mai bine spus. Cine vrea la cort. Dar și facilitățile de la cort mi se par destul de ok. Să ne spună ce conține casa, ce facilități are în casa. Acum, eu știu în mare parte, dar e cel mai bine să discutăm ce facilități are casa și ce facilități ai la cort. Na, szóval a faházas állásokon milyen kondíciók vannak, és mi a különbség a sátras állásoknál? Mert itt is azért vannak elég jó kondíciók is a sátras állásokon is. A faházon kívül mit ajánl, vagyis mit ajánl a faház? Ja, hát ez saját ugye fürdőszobád van, saját konyhád van, klímával felszerelve, hűtő a házban, mikrohullámos hűtő, főzési lehetőség, de viszont a sátras állásokon is ugye a víz, áram ugye be van vezetve. Deci căsuțele au baie proprie,
au bucătărie separată, aer condiționat, posibilitate să-ți faci de mâncare, frigider, microundă și cam asta e diferența față de locul cu cort, că și locurile cu cort au apă, curent, Ponton pe Ponton fiecare, pe pe fiecare loc de foc, un WC pe partea cu corturile, locurile da, cu corturi, există un WC, un da. singur WC care e împărțit Și de... căsuțile au fiecare WC-ul. Da. Da. Ok, acum, din punct de vedere al facilităților, să zicem că am acoperit adâncimile, să vorbim puțin despre lac, adâncimile, sunt diferențe între standuri, care sunt adâncimile lacului, unde e apa mai mică, unde e apa mai mare, care sunt, nu știu, limitările, lucruri despre apa din lac și după aia o să vorbim despre pești și modul în care ar trebui să pescuiești. Motorról ilyen mélység, vagy állások szempontjából mire lehet várni egy horgászattól, milyen területet horgászunk? Hát a tónak a medre az úgy néz ki, hogy a tónak a két széle az 1-es, 10-es, 5-ös, 6-os állásnál a legmélyebb, és ahogy jövünk a tó közepe fele, ugye úgy sekélyesedik föl. Deci, în capeții lacului, apa e mai adâncă și cum ne apropiem spre mijlocul lacului, oarecum scade. Diferențele cât e? Adică, ca să se înțeleagă că acum nu cred că sunt așa diferențe A mari. különbség mennyi körülbelül, mennyi a víz meg itten? Hát az átlag vízmélység az olyan 4,5 méter körül alakul. Media e 4,5 a apei. A legmélyebb pontunk körülbelül olyan 5,6 méter, a tó közepén meg olyan 3,3 méter. Pe capeții lacului undeva la 5,6 metri adâncime și pe mijloc ajunge până la 3 jumate. Ok. Acum, din punct de vedere a pescuitului, care este regulamentul prima dată? Ce reguli trebuie să aibă grijă un pescar când vine aici și după aia vorbim despre pești, ne interesează pe noi cel mai mult, nu? A szabályzat a szabályzati szempontból mi mondjuk egy olyan különlegesség vagy Hát a speciális. legkülönlegesebb szabály, amit sokan nehezen alkalmaznak, az a csónakból való fárasztás, mint délután, ahogy beszéltük is. Igazából a zsinórvastagság meg van határozva, 35 mm-es minimum zsinórvastagság, főzsinórnak 20 méter, 55-ös kagylóálló zsinór kötelező, a horgot maximum 4-es méretbe lehet használni, nem engedjük a nagy horgokat. Sokszor évközben van etetési limit meghatározva a tavon. Deci, în principiu, ca și reguli speciale, adică mai aparte este faptul că peștii trebuie scoși, drillul trebuie făcut Din barcă, da. Înaintașul, firul principal este de 35, înaintașul trebuie să fie minim 20 de metri de minim 0,55 și se pot impune în unele perioade ale sezonului și limite de nadă. Am tradus tot? Cred că da, nu știu, acum de cât înțeleg și eu maghiară. Nem tudom, ha lefordítottam az egészet. Mit mondtál? Legat de cu ce ai voie să nădești, acolo cred că ar mai trebui să atingem puțin ce tipuri de nadă poți să folosești și care sunt restricțiile. Az etetésről mondjunk egy pár dolgot, hogy mivel lehet etetni, hogy és mit. Illetve még kitérnék egy nagyon fontos szabályra a tavon, ahol sokan ugye sok vízen nem fordul elő, az, hogy a halat nem vesszük ki a vízből. Ez nálunk nagyon fontos szabály, ez egyenrangú a csónakos fárasztással, majd hogy nem. Regulă mai aparte care este obligatorie aici este faptul că
peștii, nu ai voie să scoți peștii din apă. Da. Tot ce se întâmplă, degorjatul, Da. poză, orice ține trebuie de să pește, întâmple în trebuie apă, să se întâmple în apă. Și trebuie să dispui de o saltea, trebuie să vii de acasă cu o saltea o saltea, da. adecvată pentru așa ceva. Am înțeles. Despre semințe nu mai spus. Semințe și nadă. Magokról meg a etetés dolgokat még. Repcét, kendert, tigris magyarót azt lehet hozni. Kukorica az csak az általunk főzött kukorica, azt nem engedünk mást. Kânepă, repce az rapița, aluna tigrată, és még mi? Repce, tigris magyarul meg... Kender maga. Igen, și cânepă, aia se poate duce de acasă. În schimb, porumbul trebuie achiziționat de aici, de la administrație. Da, prețul e unul modic din ce am văzut eu, nu e așa de mare. Acum, nu, eu zic să nu discutăm despre prețuri, poți să traduci asta și în maghiară, să nu discutăm despre prețuri pentru că acestea se pot schimba de la an la an și în general eu aș vrea să fie asta o prezentare a lacului și să spunem despre pescuit și asta zi. Asta traduce, să te duci. Nem fogjuk beszélni az árakról, mert azok variálnak, és Persze, persze. akarunk beszélni a tóról és bemutatni a tavat, nem árakról. Și acum, Roli, ce e cel mai interesant pentru noi pescarii, pești. Ce pești ne așteptăm să găsim în lac, să ne dea o idee despre numărul de pești, mărimea lor, la ce ne putem aștepta să prindem aici. És most térjünk, ami fontos, a horgászoknak a halakra. Milyen halakat ajánl ez a tó? Túlnyomó többségben ponty van benne, illetve amúr. Majoritate kráp și amur. Így van. A pontyoknak az átlag azt mondom, ez a 16-17 kilótól egészen 40 kg-ig van benne. Media, crapii au media undeva la 16-17 kg cu un vârf de 40 de kg. És elmondható, hogy a pontyoknak a nagy többsége az 20 kg fölötti. Și majoritatea crapilor sunt peste 20 de kg. Amurból olyan 140-150 darabra becsüljük a egyed létszámot. Amuri sunt undeva la 140 de bucăți în baltă. Ahol az átlagsúlyt mondanám olyan 18 és 21 kg közé. Unde media e undeva la 18 și 21 de kg. Ok. És hány 30 feletti hal van a tóban? Cât 30 plusz se află în baltă? Az ívási időben ugye Igen, az több, da. În perioada de depunere, clar că sunt mai mulți, dar așa, Medie. pont, hát úgy átlagosan azt mondanám, hogy egy olyan 25 darabra lehet számolni. 25 de crapi peste 30 de kg. E foarte bine din punctul meu de De jelenleg is zajlik ugye egy állományfelmérés, mert tisztában akarunk lenni mi is a számokkal. Pontos számot még nem tudok mondani, mert tavasz óta zajlik a felmérés, de ez őszre kirajzolódik minden szám, amit publikálunk is. Acum se desfășoară un recensământ al crapilor din baltă. Fiecare pește care este prins vine Walter și îl cipează dacă nu îi citește cipul și vor să vadă exact ce populație piscicolă există în lac și din primăvară să face această procedură și o să fie, până la toamnă o să fie gata și atunci o să publice rezultatele. Am înțeles. Acum, sunt pești care ne interesează pe noi, dar sunt unii pești care nu ne interesează, cum ar fi sturion, somn, plătică, pește mic. Care e situația lor? Există, nu există în lac? Deranjează pescuitul, nu deranjează pescuitul? És most beszéljünk a többi halakról is, a tök halakról, a dévérekről, ezek mi a helyzet, harcsákról is. Tokhal, az pontos számot ott sem tudunk mondani, mert azt nem szoktuk ugye ellenőrizni. Minket jobban a pontja és az amúrnak a fejlődése szokott érdekelni. La
sturioni nu se face un recenzământ, nu se știe numărul lor exact, că interesul e evident pentru crap și amur. De 8-9 darabra tippeljük a egyedszámot. Da, sunt undeva la 8-9 bucăți în bate, nu mult, dar eu cam de câte ori am venit am reușit să prind, nu? Prindem, da. 36 kilótól egészen 70 kilogramig. De la 36 de kilograme până la 70, azt mondtam, hogy nincs sokat óba, de én akár mikor jöttem, vagyis voltam itt, egyet sikerült fogtam. Igen. Keszegállományunk az hatalmas, az szeptembertől újra gyérítés lesz. Nagyon nagy keszegeink vannak, akár ilyen 4-5 kilós példányok sem ritkák. Plătica este într-un număr foarte mare în baltă, chiar și de 4-5 kg și se desfășoară și primăvara a fost o perioadă în care a fost recoltată plătica cu ajutorul pescarilor, bineînțeles, când a fost prinsă, a fost păstrată în tuneluri și A fost comercializată. da, mă a gândesc, fost comercializată și acest lucru se va continua, această procedură și la toamnă, că acum vara nu permite anotimpul să căldura Da, ar muri, mai sensibil, ar muri, nu ar muri, are da. niciun sens. Nu mai spus de somn, că știu că este somn, și nu mai spus de amurii negri. Igen, a harcsákról, meg a fekete amúrokról. Fekete amúr, az abból sem tudok most pontosan darabszámot mondani, ilyen 20 darab környékére mondanám, 20 pár darabra. Abból olyan 18 kg-os most a legnagyobb példányú. Harcsából nem sok van a vízbe, igaz 4-et már fogtak idén bojlival, abból 31 kilós volt a legnagyobb példány, ők jelenleg is még a vízben vannak. Deci, scoicarul, nu? Da, scoicar, da. Scoicarul... Amur negru, am scoicar. E Scoicar. corect așa, da. Îs 20 de... Mennyi van fekete amurban? Hát abból most pontosan nem tudom megmondani. Olyan, Deci 18 a legnagyobb? igen, 18. Încă nu pot să știu un număr exact al lor, dar 18 kg e cel mai mare și de somn, iar nu se știe, prea mulți nu sunt, dar cei relevant că anul ăsta s-au prins 4 bucăți, sezonul ăsta s-au prins 4 bucăți și cel mai mare a avut 31 de kilograme. Am înțeles. Ok. Populația piscicolă am stabilit-o, acum despre pescuit. Știu că este pescar și vreau să discutăm puțin care sunt sfaturile lui pentru un pescar care vrea să vină aici. A doua asta Most prima dată. beszéljünk egy picit a horgászatról, meg tudjuk, hogy te is horgászol. Milyen tippeket tudnál, vagy mit tudnál javasolni egy horgásznak, aki jön ide horgászni? Magot semmiképpen se hagyja ki, én azt mondom a horgászatából. Ugye Deci semințele în niciun caz să nu lipsească. mi is heti rendszerességgel szoktuk maggal pellettel etetni a halakat. Preștii sunt furajați la modul, adică săptămânal și de către administrație cu porumb și cu pelete. Scuze că întrerup. Ce tip de perete le oferei? Pentru că e un ingredient important pentru un pescar să aducă același tip de perete sau cele de mâncare. Milyen peleteket használtok az etetésre? Kizárólag most a 20 mm-es Coppens halibut pelletet használjuk. Deci exclusiv pelete de halibut de Coppens de 20 de mm. Ok, da. Boiliból nagyon változó, hogy mit eszik a hal. Működik ez a fűszeres, kevert íz, ugye az édessel, de nagyon sok nagy halat például édes boilival fognak a tavon. Deci, ca și boilesuri funcționează cele condimentate și cele așa mixate, dar cei mai mulți pești, adică peștii mai mari, s-au prins la boilesuri dulci. Boilesuri dulci, am înțeles.
Ce înțelegi prin boiele dulce? Ce e aroma dulce sau bird food să fie, fish meal sau care e ideea? Édesboili mit jelent, hogy csak az aroma édes, vagy a bird food, vagy Hát a szénhidrátos bojli az nagyon működik a vizen. hát Ez a azt nem madáreleség, növényi liszt. Szénhidrát az karbohidrát? Nem. Hát ezek a Acum deja eu avem o problemă, avem o problemă la növényi transplantáció. összetevőkből, ami ugye összeáll, nem feltétlenül kell az édesboilinak hallisztet Deci, tartalmazni. în principiu, bird food-ul. Bird food, am înțeles. Pe bază de carbohidrat. Bază de carbohidrați, ok. Multă nadă, puțină nadă, câtă nadă? Șoc- Pentru o partidă de, nu știu cât să zicem, eu fac partide de 6 zile aici de obicei, dar poate că, nu știu, pe cine interesează, o partidă de 4 zile mi se pare relevantă, da, e în mijloc cumva. Cât ar duce el ca și nadă pentru o partidă de 4 zile, poate că depinde și anotimpul, ce sfaturi ai? Ilyen átlag 4 napos horgászatra mondjuk, milyen mennyiségű etetési anyagot kellene, hogy hozzon egy horgász? Ez meghatározza ugye, Persze, hogy az időszak is. időszak is meghatározza, szoktuk azért limitálni is a etetőanyagot, de amikor viszont nincs limitálva a kaja, én azt mondom, egy 4 napos horgászatra egy főnek azért egy 30-40 kg magmix, 8-10-15 kg pellet, illetve egy 3 botra azt mondom, hogy egy 5-5 kg boili. 15 kg. Így van. Deci, bineînțeles că treaba asta depinde de anotimp. Da. Sunt momente când nada este limitată, dar în mod normal când nu este limită, atunci undeva la 30 kg mag. Hát 30-40 kg. 30-40 de kilograme de semințe, undeva la 10 kg de pelete și cam 5 kg de boilesuri. Și astea sunt kilogramele de tot standul de pescuit? Ăsta Nu, e de un pescar, lucru. de De pescar. O întrebare care ar fi, ok, vreau să vin aici la pescuit, mi se pare interesant, peștii sunt mari, vreau să pescuiesc aici. Cum pot să vin să pescuiesc? Când se dau drumul la rezervări, ce trebuie să se întâmple ca să pot să vin aici să pescuiesc, care sunt regulile și așa mai departe. Ha valaki akar jönni horgászni, ne? Hogy kell, mikor kezdődik a foglalás, vagy hogy kell foglalni? Hát először is úgy tudnak nálunk horgászni a vendégek, hogy a weboldalon megtalálható e-mail címre egy képes önéletrajzot küldenek nekünk, egy kis bemutatkozóval, egy pár darab halas képpel. Deci, în primul rând, cei care nu sunt membri și doresc să vină să pescuiască aici, trebuie să intre pe pagina de internet a lacului și să trimită un mail cu o scurtă prezentare a pescarului și câteva poze cu pești Da. prins. A másik módja a bekerülésnek, hogyha a horgász ismer egy olyan embert, aki már nálunk tag, és eljön vele horgászni, akkor itt személyesen is egy horgászat után megigényelheti a klubkártyát. Și cealaltă condiție este că dacă cunoaște un membru care e deja membru de club, atunci vine cu el la pescuit pe baltă și după aia poate să obțină Cardul de membru. Ne scuzați acum, din când în când mai sună și telefonul, omul Trebuie mers la cântărite de pești, poți zice asta și în maghiară ca să se înțeleagă. Zi și maghiară că pentru... Csörög a telefon, nem gond, mert kell menni mérlegelni egyfolytában. Igen. Ok, știu că există și o taxă care se plătește o singură dată pentru a deveni membru de club, nu? És van egy a klubkártyára kell fizetni, van egy Igen, a klubkártya az egyszeri igénylés. Bocsánat. Toată lumea prinde pești și noi nu prindem nimic. mindenki fog, csak videó. Mostan.
A klubkártya az egyszeri kifizetéssel zajlik, az 30.000 forint. Deci, pentru cardul de membru costă 30.000 de forinți, care se plătește o singură dată în momentul când Și vrei mai trebuie să mai devii- plătești anual sau Da. ceva în genul ăsta, nu? Da, ok. Acum, știu că el pescuiește deja de ceva vreme pe lacul ăsta, înainte de a deveni bailiff, gard de pește sau angajat al lacului. Să ne spună care e cel mai mare pește prins și o poveste din spatele lui și poate că ne și spune din ce cauza au nume pești. Da, és mostan mesélj kérlek rólad egy picit, melyik a legnagyobb halad itten, mióta horgászol itten, hogy fogtad meg azt a halat, és minek, hogy el vannak, a halaknak van nevük, nagy halaknak. Hát kezdjük ott a halaknak 30 kg felett van nevük. Amikor először 30 kilósan megfogják, akkor a horgászt illeti a névadás. Deci numai peștii peste 30 de kilograme au nume și când se prinde primul pește, adică prima dată la greutate de 30, de 30 de kilograme, atunci pescarul are onoarea Să-l numesc. să-l numească. Am înțeles, așa. Nekem szerencsém volt, hál' Istennek, tavaly május 15-én megfognom a tó egyik legnagyobb halát, ő Apollo. În mai, anul trecut, az idén vagy tavaly? Tavaly május 15. Anul trecut, în 15 mai, a avut ocazia să prindă unul dintre cei mai mari crabi din lacul ăsta pe Apollo, Melynek súlya 40 kg 40 dekagram volt. care la momentul respectiv a avut greutate de 40,4 kg. Felicitări. Gratulă! Gratulă. Thank you. Azt a halat Melyik állásod? 9-es álláson fogtam. Pe standul 9. Așa. A halat egy egyszerű előkével fogtam, fluorokarbon előke, 4-es méretű horog, egy szem 24-es sima fekvő bojlival. Deci peștele a fost prins la o montură simplă de fluorocarbon Gigere, da? cu soneti, un boiles de 24 de mm. Un singur boiles, nimic altceva. Egy szem 24-es. Sunt boiles. Am de mult pe lângă, a fost o mână de nadă. Tettél sokat, vagy csak így egy mondatnyi? Körülbelül egy olyan 40-50 dekagram Magbix, 10 dekagram pellet és 15 szem bojli. Hát, aproximativ undeva la jumătate de kilogram de semințe, 100 de grame de boile și 100 de grame de La modelul sau cu barca l-a dus? etetőhajóval, vagy Nem, rendes csónakkal húztam be. cu barcă clasică. normal. Ok. Etetőhajóval nem is lehetett volna behúzni oda, mert teljesen partszélbe, vissza nátszélbe horgáztam, amit csak nagy csónakkal lehetett kivitelezni. A 9-esről? Aha, igen. Ce? Ja, így... Igen, magam mellé vissza. Deci peștele a fost prins undeva în lateral și nici nu puteai, n-aveai cum să duci cu navă model numai cu barcă. Deci undeva din mal a venit peștele. Pe anul viitor eu am o partidă și s-ar putea și Roli să vină cu mine să-mi spună care e locul care să mi-l rezerv, să nu las pe el să pescuiască acolo. Traduce asta în maghiară. Cum, care e locul? Pe 9. Păi da, dar și care e locul ce? Să ne spună care e locul ca să știu să mi-l rezerv eu acolo dacă vin cu tine la pescuit. Jövőre pont a 9-esen fog horgászni, és lehet, hogy jövök én is vele, és szeretné tudni, melyik a pontos hely, hogy tudja, hogy ne ültessen engemet arra részre. Acum, lăsând gluma la o parte, asta îmi spune după ce terminăm videoclipul, ca să nu știe toată lumea. A videó végén, amikor lezárjuk, akkor mondjuk meg, csak neki. Care, așa o curiozitate, care dintre peștii de 30 de kilograme se prind cel mai des
și care să prind cel mai rar. És így egy érdekes dolog, hogy melyik 30 plusz feletti halak jönnek ritkában ki, vagy melyikek jönnek így többször? Hát most ez egy jó, érdekes kérdés, mert van a Zeus, ő az a 2 héttel ezelőtt kijött 4 alkalommal. Hú, két héten belül? 2 hete belül? Két, Deci Zeus, într-o perioadă într-un interval de 2 săptămâni, a fost prins de 4 ori. Da, l-am prins și eu probabil. Hector és Nemo, ők is azért úgy 1-1,5 hónaponta ki szoktak jönni. Hector és Nemo. Hector és Nemo undeva la o lună jumate sunt prinși. Apollót is éves szinten meg szokták fogni egy 4-5-ször. Idén is volt már kint 4 alkalommal. Și Apollo este prins undeva anual de 4-5 ori și deja până acum suntem la început de august, mijloc de august, s-au prins deja de 4 ori. Am înțeles. Van olyan 30 fölötti halunk, az Al Capone nevet viseli, ami csak egy 1,5-2 évente szokott kijönni, és pont a múlt héten szintén a 9-es álláson jött ki. Deci e un pește Al Capone care iese destul de greu odată la un an jumate, 2, și tocmai s-a prins săptămâna trecută tot pe stadă Standă nouă. nouă. Deci vin, da. Mondtam, hogy jövök. Még ami ritkán látott 30 fölötti halunk, az az Asterix és a Predator, ő mind a kettő tükörponty. Őt is átlagosan egy évben egyszer, maximum 2-szer fogják ki. Asterix és Predator. Predator. Și peștii Asterix și Predator sunt relativ scump la vedere. Amândouă sunt oglinzi și ies cam o dată pe an numai. Am înțeles. Ok. Acum, ca să nu se înțeleagă greșit, eu pescuiesc pe balta asta de ceva vreme, unele din informații le știu. S-a vorbit de standul nou, dar nu neapărat, în opinia mea, orice stand îți oferă posibilitatea să prinzi un pește mare. Am dreptate în privința asta sau nu, întreabă pe el? Dar să-ți traduci și ce am spus ca să... Most beszéltünk többet a 9-esről, hogy ott jönnek a nagy halak, de mondjuk meg azt is, hogy Ionuț elég sokszor horgászott itten, és az összes állás jó halakat tud adni egy horgásztúrára, igaz vagy nem igaz, vagy hogy? Nagyon évszakfüggő. E în funcție și de anotimp, contează anotimpul. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 8-as, 9-es, 10-es állás. Azok általában azért ki szokták adni a nagy halat. Deci, în principiu, cam standurile 1-es, 2-es, 3-as, 1, 2, 3, 4-es, 4, 8, és 9, 8-as, 8-as, 9-es, 10-es. 8, 9 și 10. És akkor még marad az 5-ös, meg a 6-os? 5-ös, 6-os. spune că eu pe 7 l-am prins pe Zeus, deci nu e o regulă uniform valabilă. A 7-esen fogta meg az Zeus. Nem megy... Peștii circulă, au coadă și este vorba în română, nu știu dacă se poate traduce în maghiară, peștii circulă și au coadă, deci nu e din punctul meu de vedere nu e o baltă foarte dezechilibrată, să zicem așa. Nem egy... azt nem is tudom, hogy fordítsam le. Nem egy... Nu știu cum să zic dezechilibrat. O baltă care să prindă numai anumite standuri, în general să prinde cam peste tot, din punctul meu de vedere. Poți să prinzi peste tot. Minden állás
minden álláson tudsz fogni. Persze. Az azért a horgásztól is függ. Persze, meg nagyon időszakos, hogy melyik állás, de nem tudnék olyan állást mondani, ahol ne fogtak volna már 30 fölöttet. Deci, e în funcție de perioadă, mai ales, dar nu știe să zică un loc pe care nu s-a prins peste 30 de km. Asta ziceam și eu, că nu-i bătut în cuie că o anumită zonă e mai bună sau alta. Contează și pescar. Contează și pescarul, exact, contează și pescarul. Dacă vine cineva și el e aici și nu se descurcă, nu reușește să prindă pești, poate să se bazeze pe ajutorul administrației, să-i dea câteva sfaturi unde să pescuiască, care sunt zonele fierbinți, cum să încerce să prindă pește și dacă îi oferă informații pescarilor. Ha valaki mondjuk jön először és nincs infója a tóról, tud beszélni veletek, vagy meg tud kérni, hogy hogy horgászunk, vagy milyen helyeket Természetesen. becélzónak. Minden vendégnek próbálunk segíteni, főleg aki először jön, tehát hogyha megérkezik a tóra, akkor szó nélkül segítünk bárkinek, hogy merre kell horgászni, mivel kell horgászni. Deci dacă doriți informații, puteți să apelați la ei, că fără să fie solicitați, încearcă să ofere informații tuturor pescarilor despre locurile care trebuie abordate, ce merge în perioada respectivă, tot felul. Tehát nekünk célunk, hogy minden vendég élményekkel, eredményekkel Ăsta e térjen haza. scopul lor, pescarul să plece cu amintire plăcută. Care e cea mai mare greșeală care vede el că o fac pescarii când vin aici? Melyik mondjuk a legnagyobb hiba, amit elkövetnek a horgászok, amikor ide jönnek, vagy itt horgásznak? Legnagyobb hiba? És nem fognak. Miért nem gondolod, hogy hibáznak, vagy taktikáznak? Keveset fordítanak a helykeresésre. Deci prea puțin timp oferă să caute un locul de pescuit. Illetve nagyon sok... Scuze că întrerup. Tare sau moale? Kemény vagy puha talajt. Ez is nagyon időszakos, În funcție de anotimp. de döntő többségben a kemény talajról sokkal jobban fogjuk a halat. Dar în principiu se prinde după tar. După tare, așa. Bun, altă A problemă? másik nagy probléma, amit így halőrként felfedezek, az az, hogy pár óránként, tehát türelmetlen a horgász, és elkezdi variálni, illetve ugye mindenki a belső határokat próbálja feszegetni, pedig a tavon a 30 kg-os fogások, az a parttól nem több mint 40 méterre jönnek ki. Tehát a szélvizeket, a part előtti részeket kevesen horgásszák. Deci foarte puțini pescari pescuiesc zonele mai apropiate. Apropiate, da. Adică toți peștii s-au prins în maxim 40 de metri, Ăștia pești mari, mari, da. s-au prins în maxim și toată lumea insistă mai mult pe mijloc. Pe mijloc, da. Și iar încă o chestie care nu îi se pare ok, că nu au răbdare pescarii cu lanseta, adică o plantează, peste câteva ore schimbă și momeala și... Înțeleg, da, înțeleg. Da. Începe să se lase seara și cred că ar trebui să ajungem la o încheiere, pentru că în curând nu o să ne mai vedem. Ne-am întins mai mult decât credeam că o să fie. Poți traduce asta. Mindjárt már beestelik, és nem fogunk látni egymást. Eu îi mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. E un lac pe care vin de multă vreme și din punctul meu de vedere, dacă dorește cineva o captură capitală, este un loc care oferă atât condiții cât și capturi capitale. Köszönjük szépen, hogy velünk beszélgettél, és János nagyon sokat horgászik itten a tavon, és mondja, hogy ez egy olyan tó, ahol ha akarsz nagy pontyokat fogni, kapitális pontyokat fogni, akkor el kell jöjjön ide.
mert Exact ce am spus la începutul partidei, am venit să prindem un 30 plus, încă n-am reușit, dar mai avem ceva timp la dispoziție. ahogy mondta a túra elején is, hogy azért jöttünk mostan, a téma a videónak az, hogy fogunk egy 30 pluszos halat, pontyot, halat fogtunk már tököt, de pontyot, és még nem mentünk el, reméljük, hogy meg lesz. Asta spune multe despre posibilitățile care le ai când vii aici să pescuiești. Ez sokat beszél arról, hogy milyen lehetőséged van, ha jössz ide horgászni. Itten Nu se înțelege greșit, nu orice pescar, nu orice partidă îți va oferi un pește mare. nem minden horgásztúra garantált, hogy fogsz nagy halat, de Șansele sunt destul de ridicate. igen, sansz. Nagy esély. Igen, pontosan. esélyed van. Nagy esélyed van, Így hogy fogjál egy nagy hajat. Azért itt 5-6 kapásból megvan a 20 fölötti ponty, azért 30 fölötti ponty nincsen garantálva, bár remélem, hogy sikerül majd most nektek. Deci undeva de la 5-6 trăsături cam e garantat 20 plusul, dar la 30 plus acolo e mai greu și sper să reușim. Are foarte mare dreptate pentru că e singura baltă pe care eu la orice partidă care am avut-o nu a fost să nu prind 20 plus. Pot să spun asta. Igazad van, mert tényleg akár melyik horgászaton, amit itt horgászott, nem volt, hogy menjen haza 20 pluszos fogással. Dar, din punctul meu de vedere, nu e o baltă care să vii să pescuiești 3 zile, trebuie să-ți acorzi în jur de 6 zile, o săptămână, 10 zile, de ce nu? Na, de nem egy olyan tó, ahol horgászhatsz 2-3 napot, kell szálljál rá minimum 4-5-6, Igen, de inkább egy hetet. egy hetet, vagy éppen 10 napot is. Igen. Și atunci șansele și cresc pentru că începi deja să-ți dai seama unde să pescuiești, ce să faci ca să prinzi pește. Na, az esélyek Tot vorbeam. Și avem o trăsătură, cu asta încheiem. Vă mulțumim și țineți aproape, dacă v-a plăcut dați un like, abonați-vă, poți să traduci rolii și te las să te duci la pește. Deci ezzel végzünk, Jó. éppen van kapásunk is, és köszönjük, hogy velünk voltatok, és ha tetszett, hoppá, még egy kapás. Merg copaci. Az enyém azt hiszem, hogy tévé. Köszönjük.